2 bani. Aici este nordul, sudul... Și cât urcă în altitudine? 100 de metri, 200, a? Nu am măsurat, e greu să măsori, dai seama. Da. Da, am amici care au din alea, tot cu motor cu... Și asta e toba? Da. Dar are nevoie? Da. Păi pentru că toba funcționează ca și pompă de benzină. Face presiune în Face rezervor. presiune în rezervor. Da, am înțeles. Împinge combustibilul în... Și contează foarte mult. Carburator are? Da, are și carburator. Trebuie să aibă, normal. Că pe injecții nu cred că e la În funcție dimensiunea de asta. tobă, știi că poți să-i pui tobă mai mișto, tobă sport, care chiar se simte. Trage motorul mai bine. Bâzii, a bine, dar bâzii... Trage motorul mai bine. Păi da, dacă și fluxul de benzină e mai bun. Exact. Da, interesant. Și atât de câte ori e mai mare ca asta? Raportat? Nu, astea sunt la scara. Asta e scara 1.10. Da? Și am unul la scara 1.8. Da, aia care prinde 160 la ore e una. Deci, aia e scara la 1.8. deci cu 3 cred că e mai mare ca asta. Nu știu. Și e cu aprindere prin scânteie sau e pe principiu de Da, nu. Cum mai sunt și pe principiu de Incandescență.